prieteni! Astăzi se împlinesc 4 ani de când suntem o mare familie, 4 ani de când suntem cea mai unită generație, 4 ani de când visăm împreună, împărțim emoții și bucurii. Astăzi este ziua generației Z! La mulți ani! De 4 ani creștem împreună și vreau să știți că vă iubesc enorm și vă mulțumesc că îmi sunteți alături. Voi sunteți cei mai importanți pentru mine și tot astăzi se împlinesc 2 ani de când purtăm la mână această brățară. Brățara Clubului Generației Z. Cu sau fără brățări, suntem cea mai mișto comunitate și vă iubesc la fel de mult pe toți. Generația Z e cea mai tare! La mulți ani, Generația Z! Vă pup și vă iubesc!